David Popovici continuă să impresioneze lumea natației prin performanțele sale excepționale. La campionatele mondiale de natație din Singapore 2025, sportivul român a cucerit 2 medalii de aur, confirmându-și statutul de lider mondial în probele de viteză. Prima medalie de aur a venit în proba de 200 metri liber, unde David a încheiat cursa cu un timp remarcabil de 1 minut 40 și 3 secunde și 53 de milisecunde. A demonstrat o strategie impecabilă, revenind spectaculos în ultimele lungimi de bazin și dominând finala cu o energie debordantă. A doua medalie de aur a fost obținută în proba de 100 de metri liber, cu un timp de 46,51 secunde, stabilind un nou record european și realizând a doua cea mai rapidă performanță din istoria acestei probe. A fost o cursă electrizantă în care Popovici a arătat o combinație rară de forță, tehnică și concentrare. La revenirea în țară, David a declarat că este mai mândru de faptul că nu a renunțat decât de medalii, subliniind importanța perseverenței și a echilibrului mental în sportul de performanță. A vorbit și despre rolul sportului ca ambasador al României, pledând pentru o susținere mai consistentă din partea autorităților. Aceste medalii se adaugă unui palmares impresionant, care include titluri mondiale, europene și olimpice. David Popovici nu este doar un campion în bazin, ci și un model de determinare, modestie și inspirație pentru tinerii din întreaga lume.